Bună ziua, dragilor! Astăzi vom realiza acasă un cadou pentru persoana iubită. Materiale necesare: notițe colorate, o cutie, un foarfec și un pix, pixul nostru preferat. Vom rupe notițe din fiecare culoare. Cu cât mai multe culori, cu atât mai bine. Vom lua notițele, le vom îndoi la jumătate și apoi vom tăia cu foarfecul. Vom proceda în acest fel cu toate notițele. Cu ajutorul pixului nostru preferat, vom lăsa pe notițele pregătite diferite mesaje. Îi vom scrie persoanei iubite mesajele cu care suntem noi obișnuiți sau îi vom arăta dragostea noastră în aceste bilețele. După ce scriem mesajul, îndoim hârtia mic și o punem în cutiuță. Vom proceda în acest fel cu toate notițele, încercând să folosim cât mai multe culori. Astfel, cadoul nostru va fi colorat și vesel. Se pot folosi și hârtii albe, tăiate bucăți mici. La fel, vom lăsa mesajele pe acestea, le înduim și le punem în cutie. Se pot folosi și hârtie colorată, pe care la fel o vom tăia în bucățele mai mici, le vom împacheta și le punem în cutie. Putem să-i spunem persoanei iubite că o iubim, îi mulțumim pentru diferite gesturi. Poate fi o idee foarte bună și pentru băieți, pentru o cerere în căsătorie. Se lasă pe fundul cutiuței un bilețel mai mare pe care se trece mesajul "vrei să fii soția mea", iar deasupra acestuia se vor pune bilețele mai mici cu diferite mesaje. În final, cadoul nostru arată cam așa și este foarte frumos și romantic.